Atunci spunem toate adresele caselor conspirative. Păi eu nici nu știu ce e o casă conspirativă. Râzi, măgarule! Și că te bagă, ne moare lumea. Bane! Bă, Ce dragi? Bă, du-te o dracu, dacă te-a spus o bucată, o bucată. Bane! Bane! Ce mai faci, bă, Vali? Veni înapoi. Când te prind, ai belit pula. Dacă vii, ce crezi, că vii pe terenul meu? Nu, ia stai. Hai, nu mă băga pe YouTube. Nu! Mă joc! Da. Hai, mai taie din ele de le drept. Băi, hai cu mine. Mă joc, mă! Mă, ce-ți face, mă, Gorju? Futu sutul mătii. Stufu! Futu stuful mătii. Duțul mătii. Îmi bat pula, nu. Îmi bat... Hai coloarea cu tupeu. Zău! Îmi bat pula în viața mea. Papura mătii. Bag pura Futu stuful și papura mătii. Futu tot pura mătii. Stuful. Bă! Băi, Gorju, nu mă frumos, frate. Stai, mă, Vali, că ești o pușă. Nu te ești de prost afară. Asta e Bă, Vali, vezi Gorju ăsta ce-ți place? La tine am... Oh! Bă, futu-te în gură să te fut eu astăzi. Futu-te în gură. Dau una peste capul ala. Ciobanul ăla. Cioban. Branconier? A fost înainte. Nu e polițist? Da, e, dar a fost și branconier. L-am prins eu la branconaj, la caprigoara, la iepuri. Da. Da, sus pula, da. Sora butucale. Ia, mă. Bă, băieții care s-o faci. Oh! Dani! Mai muțioră, părinți. Dani! Eu! Băi, de ce-i mă prost? Bă, de ce-i mă prost? Dar mănânci cu căcat. De ce-i mă prost? Acum aflat. Acum aflat faza. Acum aflat că ești prost. Ia să-i dreptul de nenorocit. Băi, de ce suntem mă frari cu mine? Eu te pot să arunc ăla de acolo. Știi filmul? Ești Gorju. Eu aveam bază pe tine. Pe mine nu ai. De ce faci? De ce faceți? Păi eu am eu ceva în mână. Nu. Preda Buzescu. Nu te știi, mă, Buzescu. Buzescu. Da, am terminat problema. Dar mănânci cu căcat. Dar mănânci și fumtecă. Dar mănânci și cum căcat. Uite pe Dariu, bă, ți-e frică de el, nu? Nu. Gata, Vali. Gata, mă.